Rafael, ce ai făcut? Ce faci? Ce faci, mă? Ce faci, mă, Rafaele? De ce mi s-a îngălbenit facecam? Ce faci? Salutare toată lumea, numele meu este Xlader și bine v-am găsit la un nou episod de Clash Royale. Toată lumea a spus că le este dor de Clash Royale, așa că mai încercăm un episod. Ia uitați mâinile mele, ia fă-i Rafaele de mouse. Uitați mâinile mele, mouse-ul se mișcă. Ce credeți voi că am făcut eu? Rafael a luat contul meu, l-a preluat el. Nu mai e contul meu, deja e contul tău, Rafaele. Așa că nu uitați să rupeți și voi butonul de like dacă mai doriți episoade din Clash Royale. Ia apasă Rafaele pe acest ăla, deci tu mai ușor așa, să vedem. Apasă. Cum mai ușor? Deci tu click pe el, ia. Eu nu fac nimica, uite, stau cu mâinile la spate. Dai click pe el, Rafael, nu te mai jucă. Ia uitați ce deschide Rafael. Hai să vedem, Rafael, dacă e legendara sau nu. Ia uitați, vezi. Ca la televizor, mă uit, stau așa. Cu degețelul. Ia, Rafael, hai, vezi ce luăm. Ia orice vrei, oricum mă joc. Ia. Așa. Mamă, ce magie face mai aici. Ia Hogu, ia Hogu, că e mai bun. Ia o racheta? Nu, mă, ia Hogu, poate mai mă joc. E legendar. Hai, yes! A luat Rafael legendară, du-te de aici. Ce faci, mă, Rafael, la mine, PC? Te dau un judecăț. Eu pe dalmațian. Ok, iau, pe aia, hai să vedem ce legendară îmi dă-s. Cred că îmi dă minerul. Sparky. Miner și Sparky dacă e. Bă. Ia aia, fugătoarea. Ok. Ia, mă, ce vrei, hai, ia ce vrei, de fă-ți de cap, Rafael, oricum. Ia, vezi, ce ia ofertă? Ce ofertă îmi oferă mie? Ia să vedem mai jos. Legendare chest. N-avem aici. N-avem bănuți, Rafael, așa că nu face nimic. Dă-i pe quest, poate mai am ceva, nu intra niciun clan. Pe quest, sus, ia fii atent, dacă ieși de aici legendară, nu știu ce fac. Iau. Ia. Na, n-a luat, mă, n-ai cum de luat. Deci, Rafael, tu te joci pe contul meu, hai să vedem, deschide și pala dacă e legendară de aici ești. S-a dat gol și o carte, ok. Două cărți, pardon. Rascale, ai făcut level. Gărăzici rastiști, ok. Hai, Rafael, intră la decuri, nu da bătălie cu decul meu, intră la decuri acolo și fă-ți tu un deck pe unul, pe unul. Îmi fac eu un deck? Da, și fă-ți tu un deck să te joci tu jocul ăsta, să te văd. Ești la 3950, vrea să copieze, fii atent, Rafael. Copiem de aici unul ascuns. Deci, hai să vedem, Rafael. Ce are mă asta aici? Nu, n-am bolerul e prost la mine, deci nu-l luam. Da? Bolerul e, nu l-am obradat, că n-am avut și-o pe Rafael, am fost pe mine. Abar n-am să mai joc Clash Royale. Chiar nu știu. Bă, Rafael, ai grijă să nu dai rage. Îmi trebuie ceva așa mai noob friendly. Îmi trebuie un loc bait. Nu, ăla la mea 1. Pare loc bait aici. Nu știu, trebuie să le cauți. Cred că revenim după scurtă pauză, după ce alegi tu un deck. Să-l văd acum, dacă e unul de la șmecher, iau. Deci ce frumos este, te uiți, Rafaele. Hai, mă, că-l fac pe ăsta muci. Ia. Păi că acum știe Rafael să joace, ia. Problema e că habar n-am ce fac aici. Bă, Rafaele. Well play. Opa. Ei. Hey. Da câte cu aia. Iată că pune Rafael cărți. E slab rău de tot. Așa. Ne. Ia. Opa. Pregătește-ți la pura, că s-ar putea să spuneți Carmi. E că aia trage bine aia. Trage bine aia. Dar ăla nu oprește în dreapta. Mai bun nimic. Mamă, să ești noroc cu mușchetarea aia, de-te tot turnul jos, ești nebun. Taci, mă, Marius, că n-am avut noroc. Pur și simplu joc în pana mea. Uite, Rafael, bă. Asta să faci în Clash Royale. Fii atent că se gustează aici, mă. S-a terminat meciul, ești nebun. Tu ești nebun, Rafael, a rupt ăsta tot. Bă. Mai două trăvuri sau ce-i mai dai? Sunt supărat acum. Te bate asta. Asta o aruncăm așa. O să văd eu cum mă bate el când e cu asta. Păi îți pune unități mai mici, pune o travă pe lângă el. Așteaptă să ducă. Bă, ce jeg. N-ai și tu o rachetă ceva. Păi cum să am, nu e decât, bă. Racheta o am chiar mare. E contul tău. Na.
S-ar putea să fi dus domnul ăla. Să-i dăm turnul, n-avem ce să facem acum. Mai strea două trăburi. Nu prea am ales nimic, înțelegi planul. Yeah. E God's plan. Ia să vedem. Planul lui Doamne, Doamne. Ia să vedem planul. Dă-i mă cu o travă, nu te mai prosti. Și mai dai un zap. E de bate ăsta. N-are nimic, acum vă legăm scop contul meu. Păi joacă ca lumea, Rafaele, că zice lumea că te-am pus eu să pierzi. Ia. Hai, Rafaele, pune... hai. Păi dă-i, pune-l pe ăla, pe Chupacabra. Hop. Gata, mă. Trebuie să omor rahatul ăla de carte. Aia, ne zicem full YOLO atunci. Bă, dar toxic ăsta. Mai, încă o travă, mamă. 73, Rafaele, nu știu dacă ți ajunge un zap. Deci apără-te bine aici, că s-ar putea să pierzi. Pe zap. Mamă, ce zap slab ai, Marius. Că dă-mă zap-ul, ha, ai o travă, hai, dă-o. Așa, bravo. Nu-mi place contul tău. Păi, bă, l-ai rupt. O, primul winner, Rafael. Bravo. Așa am învățat X-Slater să fac. Dar trebuie să apuci unul toxic ca să te faci cu el. Ok. Level 12. Aici s-ar putea să dai un mic rage, Rafaele. Pe bune? Fii atent aici. Să vezi. Okay, ai racheta. Wow. Nu! Da, așa? Dacă generează un elixir. Ok, hai, Rafaele, hai. Îi țin pumnilor, Rafaele, uitați. Câștige și el. Ține pumnii, nemernică. Hai să te văd. Nici nu știu ce face cartea asta, primul rând. Aia, are un tank și doi de aia. Dar să mor cu logo, mi se pare, nu sunt sigur. Că sunt de level mic, de aia de spate. Ai încurcat-o, pentru că nu ți-ai pus Infernotaurul. Hai, du-te curaj, carie. Mă, Marius, îi dau așa, eu. Da, mă, Rafaele, ia să te văd. Tare, sunt curios cum apel tu și mai apare și un witch în spate. Mamă. S-a terminat, a? A încurcat-o. Fă-i ceva, pune prințesa aia pe linia dreaptă, dai cu logo. Că-l omoară pe ăla cu freza pe ochi. La omoră pe ăla cu freza pe ochi. Hai că... Nu trebuie să pun pe explază și omoară. Nu omoară. Să level 12. Vrea să pui prințesa pe partea dreaptă. O pun tot aici ca să o ia cu logo. Da, o pui ca să dea ultra value. Uite că ăsta știe să joace. Adică ce, nu știu? Știe mai bine decât precedentul, mă refer la asta. Ați văzut ce mi-a zis X-Slater de la mine și sunt nervos. Hai să mai punem aici microfonul. Hai, te-a bazuat, fii atent aici. Nu mă face el pe mine. Bă, dar e toxic băiatul ăsta. Păi vreau să pun aia, să stacheze multe. Vezi că la dublu elixir s-ar putea să o încurci. Trebuia să-i scoți un turn. Ai pierdut și un elixir acolo. Bă, dar mă întărâți așa. Ai pierdut și un elixir, acum vine și cu golemul. Dă-ți logul peste da, toate așa, alea, mori și alea din spate mici. Ai încurcat-o, acum te râde până mori. Pune ceva. Vezi că și pe partea aia. Oh my god. Oh my god, Rafaele. Oh. Ia-te că dacă te omoară să nu faci. Mi-a rămas rău de-aia, mai trage aia cu un arculez ăla. Nu e așa că e distractiv plejealul. Da. Ia să zic-o sincer. Ia să te mă, Rafaele, ce faci aici? Du-te repede, du-te repede pe partea dreaptă, dă-i cu ăla. Dă-i cu racheta și cu barrel-ul. De ce? Păi să faci o schemă, bă, nu mai e timp, nu mai e timp. Hai, că mă ducresc eu după. Nu mai e timp, nu mai e timp. Aaa, nu mai e timp, Marius. Dă-i, aruncă cu barrel-ul, aruncă cu barrel-ul, că mai e timp, uite că s-a dus ăla. Nu mai e timp, Marius. E, mi-ai zis că nu mai e timp și acum am zis că e timp, hotărăște-te. Oricum mă spargi pe partea asta. Bă, Rafaele, ce le-ai făcut? Ce faci, mă, Rafaele? De ce mi s-a îngălbenit face-cam? Ce faci? Ia uitat și mi-a făcut Rafael, mi-a șters când joar. Băi, de ce mă te duci rage? Ce vrei să mai ștergi, Granny? Ok, băieți, am revenit aici, am instalat eu jocul din nou. Rafael mi-a șters jocul, a dat puțin rage acolo.
A dat puțin rage, am acest chest, însă hai să cumpărăm pompița asta. Nu știu chiar dacă nu mai mă joc. Dăm puțin mai încet. Așa că hai să dăm și noi un match, Rafaele. O să dăm cu un deck pe care îl vrei tu. Hai, alegeți un deck de aici. Al 10 la deck de sus în jos. Nu m-a luat. Așa și numărăm și așa este dublu? Nu, doar pe partea stângă, de sus în jos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ăsta e. Ăsta? Da. Ăsta îl știi. Face control. Hai să vedem. Am luat deck-ul, hai să jucăm ultimul match. Mă mâncă și mustața, că te mâncau pe tine o dată. Și nasul, și mustața, și urechile, și gura, și ochii te mâncau pe tine. Hai să vedem, de obicei, Giant-ul ăsta e o carte foarte bună, din perspectiva că costă puțin de exit și îți dă multă viață. E un tank. Wow, ok, am dragon oricum. Am meci anterior. Cred că e același deck. Nu sunt sigur. De el e Gustavo Ucigașu, care are 10 ani. Ia. Mamă, l-au prins aia. L-au prins aia. Du-te cu prințul. Ai să-mi bag picioaca. Du-te. Ce joacă e Slayer, fii atent aici că-l bat pe ăsta. Oh my god, uite câte cărți spune. Ok. O palma aia și ăla. Mamă, dacă dădeam un zap acolo, cred că câștigam 500 de damage. Nu sunt sigur, dar așa cred. O să pun ăsta aici. Dacă pune golemul, îi dau rush. Pune golemul. Fii atent aici, golemul pune. Ah, m-a păcălit. Golemașul. Leniadorul. Știi Leniadorul? Mă, ce repede dă ăla. Zici că e turbat, ești nebun. Trebuie să vedem, pune golem acum la mijloc. Hai să punem musculița asta. Ba nu, că e bun pentru musca lui. Cred că vrea să pune golemul, nu sunt sigur. Dacă pune golemul, punem ăsta rapid. Oh. Acolo e un trio, Rafaele. Mamă, ce a dat el zap. Mamă, ce trec mașinile la mine. Le auzi prin căști? Da, păi aud mai tare decât orice. Ok, nu cred că mai are ce mai face asta. Poate să mai impună încă un golem aici, însă eu plec aici deja. Eram sigur că asta face, hai să-i distrugem tot. Deja ai plecat-o. E dragonul ăla care avea cea mai mică viață, i-a distrus un golem întreg. Ucigaș de golem. Iată ce face dragonașul ăla micuț. E bun dragonul, că toată se bugăiește așa urât. Oh, shit. Bă, am câștigat meciul. Ce mai vrei, Rafael? Te-am salvat. Da. De la rage. Așa că... Wow. Așa că, Rafaele, ăsta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați și pe butonul de like pentru Rage-ul Rafael. N-am înțeles ce a făcut acolo, dar mă rog, la revedere!